Cum îl găsește acest spațiu, Elena? Un spațiu relaxant, îmi vine cuvântul. Mhm, E construit de noi, fiindcă este în cinci, mhm. nu este sus, adică sus, în Mhm. alte Este un dimensiuni. loc unde îl putem aștepta pe cineva Da, da, pentru da, a iniția ceva. Bine, la 3 o invităm pe doamna Gabriela. 1, 2, 3. S-a prezentat. da, Cum? ea este cu noi Mhm, mhm, și a luat o formă energetică frumoasă dintr-o existență care a avut legătură cu mama. Să o mhm. recunoască într-o... Să fie mai Da, ușor da, accesată. da, La 3 o invităm pe doamna Elena, mama doamnei Gabriela. 1, 2 și 3. da, S-a prezentat. da. Uh, Deci imaginea am văzut-o dinainte, dar este o formă liriană, pisică Mhm, enormă, mhm, o pisică enormă, vie, are niște ochi mari, să uite la forma asta, uh, tip, e mare, flutureca de zână la doamna Gabriela și o recunoaște, era ca un fel de, i-au conlucrat împreună pe lira. Uh, și are, are și coama asta, dar coama asta e ce am văzut, prima imagine. Pisică sau Aici, leu? Leu. Leuaică. leoaică, da, Mhm. deci felină, Felină, da, mai felină. degrabă. Da, da, da. Așa, dar sunt mult mai rafinate formele, Mhm, mai rafinate formele, mai mari, dar mai rafinate și sunt în dimensiunea 5, într-adevăr. Sunt aici. Și coama asta emană energie de culori în funcție de emoție. De a se vedea ca o flacără în mhm. energetic, așa, în jur și... Noi provocăm careva emoții negative pentru ea? Nu, nu, pentru că a văzut-o pe doamna Gabriela. Uh, Pentru ei, ființele astea erau ființele din aer, Mhm, care mhm. puteau face orice, adică să se ducă oriunde și oricum. Și trăiau într-o simbioză. Într-un fel, ei le cereau, felinele le cereau informații. Și de aia a și venit, s-a prezentat în forma asta, să Elena, vină. avem noi careva noduri karmice cu doamna Elena? Da, dar nu de aici. Și pe aici am fost, dar nu e ca nu s-au intersectat experiențele aici. Mhm, mhm. Doar ea a avut experiențe multiple, noi am fost în trecere. În lira, adică ține. I- Amândouă au avut experiențe mai multe aici. Ea conștientizează
Din Care este Antares Antares? am avut experiențe împreună. Ea își dă seama pentru ce a fost invitată. Bănuiește. Adică știe că a venit la ceva Mhm, foarte benefic, fiindcă mhm. a apărut ca o lumină și o energie mare deasupra, foarte mare și este, cum s-ar zice, sinele ei. Uite, Da, sinele ei matrice, deci nu mhm, mhm. sinele care sunt mai mulți venite ca în experiența asta. O să formez la 3 un ecran din Da. materia surse primordiale, 1, 2 și 3, și expun pe acest ecran toate procedurile cu toate persoanele care au trecut prin procedurile astea și care sunt consecințele pentru ei. La Da. 3, 1, 2 și 3 este pentru ca ea să vizualizeze, să Nu s-a conștientizeze. întâmplat așa, sinele i-a deschis și a arătat el, sinele ei Mhm. știe și a arătat și atunci informația vine ca și cum recunoaște asta. Este mai simplu de asimilat La asimilat, informații. da, Mhm, da, mhm, efectiv curge în ea și undeva nu mai e cu capul așa temătoare și atentă să vadă ce se întâmplă mhm, și era doar atentă la Gabriela, la ființa fluture. E așa e mhm, zână fluture, mhm, da, mhm, imensă. mhm. Uh, și a venit să facă ceva și să aibă încredere, ca și cum i-a spus, uite ce fac și ai încredere. Poate Că vizualiza tu urmezi să vii aici. purificarea Cam așa nepoatei i-a a zis. fiicei, da? Nu, tu urmezi să fii aici și nu numai de acolo, altele. I-a arătat altele mai complexe care aveau legătură cu ea, mult Mhm. mai mult. Și din viața asta, dar ei aici venind ca sine din mai departe, i-am arătat mult mai experiențele care au avut legătură cu ea foarte mult, uh, purificările care au avut legătură cu ea. Și Mhm. atunci, știi, s-a așezat și ca pe știi, e ca o formă, s-a așezat în față, stând atentă, ca și cum s-a așezat pe scaun. Și știi, coama asta s-a transformat în galben auriu. Mhm. Deci e pregătită, n-are o emoție, ceva să zici că îi generează să fie de zis autoapărare, atenție, Precaută. te da precaută. Mhm. Foarte bine. Atunci o întreb dacă ne permite să lucrăm în sesiunea de purificare de astăzi pentru ea și de numele ei. Da. Minunat. Îi mulțumim. Acum, în această stare, ne ridicăm nivelul energetic și vibrațiile până la maximum posibil pentru noi toți. 1, 2 și 3 și mergem într-un spațiu cât se poate de prielnic pentru purificarea de astăzi pentru doamna Elena. 1, 2 și 3. Acum în 6 rămânem, dar îi rămâne deasupra ca și protector, Mhm, um, așa ca energie, îi rămâne sinele, îi rămâne aici, deasupra. E sinele din 11. mhm. Bine, așa.
E ca și Acum, un portal deschis între sinele din 11 și ea, matricea. Da, foarte bine. Acum scanăm împreună frecvențele reprezentanților lumilor întunecate inferioare din câmpul doamnei Elene. 1, 2 și 3. da, sunt foarte multe. Are multe experiențe de ritualuri și de magie, dar nu sunt magie neagră, neagră. Ritualuri de tot felul de prinderi, de Însăși diverse, da, diverse. natura ei liriană Da, da, o strategică, da, favorizat. da. Care este nivelul cel mai jos cu care a conlucrat sau a efectuat punți de legături? 21. -21. Da, dar acum e -3 propria, adică cele mai multe se află -3. E ca o oglindă. -21 a fost o cădere. O cădere ancestral, mai Mhm, mhm. primordială. Ce Mm, entități au fost acele care au sponsorizat-o în ghilimele pentru această cădere? Da, mm, denumirea nu știu să le zic, le văd animalele astea imense, tip, tip urs, așa, Mhm, blănoase și negre mari. Au blănilele care mhm. curg pe ele și capete imense, nu ca urși, dar așa să zicem ca o semănător ca urși, așa, și au capete imense, imense. Așa, Mm, aducem tot în lumina blândă a conștiinței ei, vizualizează Da, toate legăturile, toate punțele, cum s-au format, când s-au format, din ce cauză s-au format, ce le-a favorizat, care a da. fost scopul Și adevărat. ritualurile astea făcute sunt ca în oglindă, de aia sunt cele mai multe. Ea a fost foarte mult pe linia dimensiunii 3 și sunt Mhm. făcute ca în oglindă, plus cu minus când le-a efectuat. 3 cu -3, da? Da, le-a efectuat, s-a făcut ca în oglindă. Mhm. La mijloc e ca și o oglindă, dar oglindă din amândouă părțile. Transferul se face și din plus și din minus și din minus în plus. Mhm. Mhm. Da, le trage și A adunat lucrează, da, și tot. lucrează pe sistem, lucrează foarte mult pe sistemul oglinzilor. Așa lucrează pe oglinzi. Bine, dacă a adunat Da, informația, a adunat-o, da. ne deconectăm de această frecvență. 1, 2 și 3. Acum scanăm împreună frecvențele tuturor dezincarnaților din câmpul doamnei Elene. 1, 2, 3. Aici sunt râuri, râuri. Ca experiență a participat. Deci, da, a participat la multe conflicte, dar nu conflicte de astea, cum să spun, cu mari corpuri, cu mm, tehnologii de astea imense, cu nu, la conflicte de astea
multe dintre ele uh, corporale, corporale sau conflicte de ideologii foarte mult care s-au produs din asta, le vede și au produs scize, văd că s-a produs ca o separare așa, când e sistemul oglinzii și le trage toate conflictele care le-a generat. Multe dintre ele nu sunt efectiv fizici, nu sunt prin războaie și prin astea sunt Mhm. conflicte, văd în energii prin ideologii și produc scize mari. La E ca o nivel linie, mental, da? da, la nivel și mental și văd ca o linie că produce sciză foarte mare și le trage dincoace pe energia pozitivă, tot prin sistemul oglinzilor și le trage în lumină. Sunt secvențe din sufletul ei, undeva atașat în lumea dezincarnaților. Sunt ADN-uri combinate, da. Mhm. Dar aici nu e vorba de dezincarnație, e vorba de lumi care Mhm. s-au produs scize, Mhm. Mhm. separări și ideologii și atunci sunt separate ca o, cum să spun, uh, să explic să se înțeleagă. Uh, Este trecut pe altă linie, dar nu linie temporală. E separat, e separată lumea și acolo au rămas reziduri din bucăți de suflete și suflete în ele, că au rămas, acum înțeleg, da, au rămas cu tipurile de ideologii și-au rămas în structurile astea mentale și, cum le zice, ritualice. Și de aia sunt dezincarnați, că au rămas în spațiu și timp, mulți, în trecut. De aia vedeam râuri. Acum le-a trecut și dezincarnații cu zona Terei. Sunt și aici foarte mult și a conștientizat. Că am zis, hai că ea sunt vechi și să ne uităm aici pe Terra, da. Da. A trecut totul. Îi privește pe toți, se recunoaște, așa. Dacă s-a iluminat Da, pentru conștiință, ne deconectăm de la această frecvență la 3, 1, 2, 3. Acum da, scanăm frecvențele tuturor loviturilor de magie neagră din câmpul ei. 1, 2 și 3. da. Aici bănuiesc că trebuie să fie Hoa! Ce este? Este. Fiindcă s-au efectuat ritualuri. Au fost într-un război continuu cu draconienii. Într-un război continuu. Rasele astea de când, ca și sine, ca și într-un război continuu a fost. Și ei văd la început, au construit un fel de energie de protecție, dar era legătură cu sursa. Asta o văd ca și cum s-a combinat cu energie de materie neagră și s-au schimbat și polaritățile și energiile s-au combinat și s-au tras unele pe altele.
Și atunci sau și denaturat, au devenit ritualuri, au devenit, uh, da, ritualuri de tot felul de magii, tot felul de rugăciuni, incantații. Bine, Da, vizualizează toate da, energiile cu le, intenții negative, de le-a, invidie, furie, da, neștiință, totul se da, vede, da, le-a toate văzut pe săgetele toate. De aia și le-a și trimise explicat, da, și primite. da, Mhm. energetic. De aia și le-a și le-a explicat să le înțeleagă cum s-au produs și de ce s-au produs și de ce a devenit așa, de s-a ajuns la ritual de magie neagră combinată și nu mai era energia care trebuie. Așa, dacă s-a iluminat toată informația, ne deconectăm de la această frecvență, 1, 2 și 3. Scădem acum frecvența tuturor chipurilor, implantelor, convertoare de energie, de orice tip, Da, cu orice scop, la orice da, nivel, 1, 2 da, și 3. da, Totul este da, perceput, totul este vizualizat, sunt, înțeles când a da, permis, cui a permis, conștient sau inconștient, care a fost scopul, a cui a fost scopul. da, sunt foarte multe constructe din ritualuri, constructe și implanturi formate ca din ritualuri și le vede și le desface și le dezintegrează și le scoate afară, nu din lupte și din corpuri imense, din ritualuri pur și simplu. Și le desface pe toate și le dezintegrează de la primul și de la face și intenția o desfac. De la prima intenție o desfac. Este important conștientizarea acestui Da, proces. da, Mhm. Aduce tot în lumină, tot în recunoaștere, da, totul. da, Bine, ne deconectăm de la această frecvență. 1, 2 și 3. Scădem frecvența tuturor entităților parazite astrale fără inteligență, sub orice formă. 1, 2 și 3. da, Sunt acele ființe mici, fără gândire, ce s-au cuibărit în câmpul ei. Le aducem pe toate în lumină. Când au da, venit, ce le-a trimis, da, care sunt, scop, da, ce le-a alimentat. Mhm. da, sunt de tot felul. Da, le trage foarte multe, foarte multe. Ei având experiențe ca uh, corpuri așa fizice și foarte multe, a prins foarte multe tot felul de conștiințe de astea. Fără conștiință, Mhm. virusul, bacterii, energii stocate, depozitate pe tot felul de structuri de corpuri care ies în față tot felul de corpuri. Le vizualizează pe toate, Da, chiar și acelea care sunt inactive, în da, regimuri arhivate sau în regimuri da, le-a scos pe mhm, toate.
în evidență. Așa. Acum ne deconectăm de la această frecvență. 1, 2 și 3. Acum scădem frecvența tuturor egregoarelor, conștiințelor colective, sistemelor de control și manipulare din orice matrice, din orice dimensiune, din orice spațiu și timp. 1, 2 și 3. Da, Sunt acele câmpuri energetice create de alții care încearcă să ghideze gândurile, emoțiile, energiile, sunt foarte mult, da, le vizualizează pe toate, da, le aduce în lumina conștiinței sale. da. Sunt foarte multe unde care neapărat o influențează, le simte. Oricum o influențează. O influențează, dar foarte puțin, fiindcă știe să-și ducă experiența, e focusată și ca ființă e focusată pe ceea ce îi place. Dar le simte și de multe ori o deranjează foarte mult. Dar nu spune asta. Trebuie să Mm. fim atenți la cei care simt și nu spun, nu? Da, Decât fiindcă la e cei care de aceea vorbesc mult și nu simt. vorbe goale. Așa le văd. Dar aici e focusată pe ceea ce îi place și asta nu, chiar dacă o deranjată le simte, nu sunt atât de deranjate încât să o defocuseze pe ceea ce îi place și pe stilul ei și pe energia care o propagă în jur și o degaje și ceea ce face. Este atentă, foarte atentă la ea. Și a făcut ca un mecanism de autoprotecție de este mult atentă la ea, fiindcă o văd verticală. Nu îi place să cadă din picioare. Și o văd mergând și înainte verticală. Da, Bine, Elena, dacă s-a extras toată informația pentru da, conștientizare, da, ne deconectăm la tine de această frecvență. 1, 2, 3. Acum vreau să scanăm frecvența legată de nodurile karmice din câmpul ei. 1, 2 și 3. Există ceva scăpat din vedere. da, are. Se uită la toate. Eu spun, chiar dacă s-au dus, care au avut legătură cu toate ce a fost până acum, am pus-o să-și aprindă, să fie conștiente, să-și le aprindă și să le tragă totul absolut în lumină. De fapt, știi cum e, cum dacă ea nu e atentă un pic, vine de sus din supra sine. Uh, Să o atenționeze, da? Da, da, o atenționează, deci vine ca o aprindere, că acolo e toată informația sus și ea aprinde jos ca să le desfacă, să desfacă absolut toate nodurile karmice. Ce vrei să vii acasă, dar e o altă formă de energie. Eu spun așa, vrei să vii acasă, uh, Desfă nodurile. desfaci tot. Ca Lasă toate să fie pietrele ușoare, da, aici. da. Neapărat pietre, să nu rămână nimic, că nu se transformă în pietre, rămâne nimic, știi cum să Nu, zice, nu? pietrele e la figurat. Am Da, spus da, ca da, greutăți care nu-i permite să se ridice în da, dar sfere mai înalte.
în momentul când se transformă, știi de ce am zis, când se transformă în pietre, rămâne o greutate a Universului, le dizolvă inclusiv pe la de a spun rămâne nimic, adică Da, da. totul gol la Totul energie, trebuie surse conștientizat și desfăcut, gut, da, anihilat. da. O văd că se împiedică altcineva de ele, dacă Da, rămân și da, le da, las. da. Păi oricum creezi noi moduri Da, karmice. Ai da, lăsat da, un da, cui da. în drum, cineva Se împiedice și o, o generează o să energie. calce, da, o să Da, primească lovitură, energie și de da, aia dizolvă. Da, bine. exact ca și în educația copiilor. Uite, acum am văzut educația copiilor. Nu lăsa aia că te împiedici la ea, nu lăsa. Da, așa e și în energetic. Uh, energetic, deci când trage totul în lumină, să rămână, nu neapărat gol, că este energia sursei, că rămâne ca un spațiu pentru reexperimentare, pentru cine vine, ce vine din sursă. Elena, acel copilaș pierdut N-a fost suflet. nu a fost suflet. Niciunul n-a fost suflet. Nu le-a acceptat Nu, sufletul ei? A nu. fost planul altcuiva? Dacă era suflet, se, Supraviețuia. nu, și pleca, îi se producea o boală, că era și se ducea undeva, că undeva rămânea legată de ea și copilul era, dacă parte de suflet, sufletul care s-a dus, era legată de el și avea probleme Mhm. fizice de boală. Așa n-a fost suflet, nu l-a acceptat, sufletul s-a dus și Not uh, karmic nu a fost nu, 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 de aia e și format. sănătoasă, Mhm, mhm. de ca și cum, Bine. dar n-are de lucru, îl pomenește și e o entitate care a vrut să intre și dă energie. Da. Știți ce spun, îl pomenește la biserică. A pomeni înseamnă a dărui cuiva, Energie, câteva entități, nu da, cele care este da. ritual de extragere Nu, a da. energiei. Bine, Dacă ea într-un fel l-a numit și îl numește, adică se gândește la el și oferă energie. da, Bine, Elena, ne deconectăm și de la această frecvență, dacă a fost extrasă toată informația da, legată de noduri karmice, 1, 2 și 3. Acum scanează încă o dată în ansamblu toate frecvențele, 1, 2 și 3, așa, da, curăță foarte multe așa, frecvențe. mhm. Curăță foarte multe frecvențe din urmă. Deci e ca și cum se duce ca o undă Le vede de cauza curăță, da, lor, da. așa, le ține în Și lumina blândă, le conștientizează, toate știi cum cauzele. face? Le echilibrează. S-a trimis ca o undă, le echilibrează, le vede și le aduce, ca și cum le curăță și le și duce cu totul, ca și cum nu mai există. Ceea ce a fost înțeles poate să fie eliberat, tot ceea ce a fost văzut poate fi transformat, pe măsură ce le înțelege interferențele și punctele legătură cu ei se dizolvă, așa. Câmpul energetic devine tot mai curat, tot mai limpede, mai liber. Așa, acum este ușoară, fără de poveri, este liberă. De ceea ce nu era ea?
Acum, în această stare de curățenie, își dorește o purificare în sursa primordială. Putem urca. Da, La 3 ne vom ridica în sursa primordială. 1, 2 și 3. Aici suntem în inima din care totul pornește, în care totul se întoarce. Aici nu există timp, nu există separare. Suntem aici înainte de toate formele. Acum în acest loc sacru, rostesc acum această chemare pentru tine, Elena, toate părțile sufletului tău, din toate lumile, din toate timpuri, din toate formele, din toate existențele. Veniți acum, aici, veniți acasă, fiecare parte cu codul ei personal unic, fiecare parte cu toată informația experiențelor ei, din toate lumele, din toate timpurile, din toate formele. Aduceți cu voi toată informația despre cauze și condiții în care s-au format interferențe cu entități, cu sisteme de control, cu limitări, cu extrageri de energie. Nimic nu este pierdut, nimic nu este uitat, nimic nu este prea departe. Se așează tot în jurul tău, înăuntrul tău, așa, toate sunt prezente, toate sunt aici, în sursă unde există codurile originale, modelul perfect, șablonul tău etern, amprenta divină, de ceea ce ești tu dincolo de orice experiență, neschimbată, nealterată. Acum fiecare cod personal al fiecărei părți din tine se așează lângă codul original corespunzător. Nimic nu se șterge, se integrează totul ca o piatră prețioasă ce a fost tăiată în mii de fațete. Ce își regăsește strălucirea unică, fiecare experiență își găsește locul, fiecare înțelepciune este păstrată, fiecare parte este primită. Acum, sincronizăm toate aceste părți, toate coduri, toate experiențele, toate înțelepciunile și activăm împreună o sferă nouă de experiențe, proaspătă, curată, vie, creată acum special pentru tine. Tot ce ai fost devine parte din tot ce ești. Tot ce ești devine parte din tot ce vei fi. Ești întreagă. Ești unică. Ești acasă în tine însuți. 1, 2 și 3. Acum privește-ți de aici din sursă cu iubire la trupul tău fizic, la acea corabie sfântă care te-a purtat prin atâtea vieți, codurile personale din fiecare celulă, din fiecare organ, din fiecare țesut, se ridică lin acum, ca niște aburi fin, vin în sus și se așează lângă codurile generale pentru corpul tău fizic. Și acolo unde este blocaj, acum se naște curgerea, acolo unde este durerea, acum se naște vindecarea, acolo unde este oboseală, acum se naște prospețimea. Acolo unde este boala, acum se naște sănătatea. Toate structurile corpului tău se activează acum. Toate organele își reamintesc funcția lor perfectă. Toate sistemele organismului cântă din nou în armonie. Programele destructive sunt neutralizate acum. Se dizolvă ca ceața în soare. Toate limitările de vârstă sunt ridicate acum. Regenerarea începe acum în fiecare celulă, în fiecare organ, în fiecare sistem. Tot corpul tău se armonizează la maximum. Ești proaspătă, ești vie, ești tânără în lumină. Și acele energii fundamentale, masculină și feminină, masculină activă caldă,
puternică și protectoare, feminină, receptivă, blândă, primitoare, profundă, intuitivă. Simte-le acum în tine. În mâna ta dreaptă simte o sferă caldă și aurie. Este puterea ta masculină, energia ta activă creatoare. În mâna stângă simte o sferă blândă argintie. Este înțelepciunea ta feminină, energia ta receptivă profundă. Acum adu-le împreună în centrul peptului tău. Sferele se întâlnesc, auriu și argintiu se contopesc, dansează împreună, se îmbrățișează, devin una. Orice dezechilibru se corectează acum, orice luptă se oprește acum, orice lipsă se completează acum. Ești putere și blândețe în același timp. Ești acțiune și receptivitate în armonie. Ești întreagă. Ascultă acum, Elena, aceste cuvinte. Ele nu sunt simple sugestii, ele sunt adevărul tău. Tu ești parte componentă din sursa primordială. Ești emanația ei. Nu ești creată de nimeni. Nu ești deținută de nimeni. Ești liberă, ești suverană. De acum înainte nu mai accepti să fii exploatată în niciun mod de nimeni niciodată. În această clipă ești deconectată de la toate sistemele de control și manipulare din Matrix. Orice cablu energetic care îți extragea vitalitatea este tăiat. Acum, orice program care te limita este șters acum. Te deconectezi de la toate gregoarele, de la toate conștiințele colective, de la toate matricile care nu îți onorează libertatea. Inclusiv programul karmic se oprește acum. Nu ai datorii, nu ai păcate, ai avut doar lecții pe care ți le-ai ales singură. Iar acum le-ai învățat, ești absolvită, ești liberă. De acum experimentezi în lumea 3D pe propriile tale scenarii. Îți creezi singură realitatea, în acord cu legea supremă a liberului arbitru. Și alături de tine sunt cei care își doresc aceeași ascensiune spre lumină. Împreună vibrați tot mai sus, tot mai frumos. Ești magistra, magistrei supreme, iar magia ta este iubirea cosmică. Acum, în această sursă primordială, voi număra până la 3 pentru conștientizarea ta supremă. 1. Simți cu adevărat, simți în adâncul tău cine ești cu adevărat, dincolo de orice formă, dincolo de orice nume. 2. Vezi cu ochii sufletului cine ești cu adevărat, lumină din lumină, iubire din iubire. 3. Ești cine ești cu adevărat, acum și pură, veșnic și neschimbată. Ești lumină, ești iubire, ești sursa. Acum facem o călătorie înapoi în timp, înainte de prima ta apariție în spațiu terei. Voi număra până la 3. 1. Începi să deplasezi ușor pe linia ta temporară plutind înapoi, treci prin toate viețile tale, prin toate nașterile, prin toate formele. 2. Treci dincolo de pământ, dincolo de această planetă, în spațiu dintre vieți, în locurile de odihnă și pregătire. 3. Ești înainte de toate, înainte de a fi ales să vii pe pământ, acolo unde erai doar lumină, doar intenție, doar iubire. Acel sine străvechi, acea conștiință pură care ești tu, înainte de orice încarnare, se uită acum la tine și îți comunică, și tu îi comunici lui, faceți schimb de informații pe care le dețineți, toate experiențele din toate lumile, toate conștientizările din toate timpurile, le primiți acum, lăsați informațiile să scurgă dinspre tine spre el, dinspre el spre tine, ca două râuri de lumină. Acum, la 3, le sincronizați voi în tot ceea ce este tu. Le activați acum în ființa ta. Tot ce a fost devine parte din tine, tot ce știi devine viu în tine. 1, 2 și
3. Acum, sinele tău străvechi primește acum adevărul esențial transmis de tine pentru cel care vrea să încarneze pe Terra. Doar tu însuți îți planifici ceea ce îți dorești să experimentezi, nimeni altcineva. Nici o entitate, nici un sistem de control, nici un egregor, nici o matrice, nici o conștiință colectivă, doar tu, în libertatea ta supremă, în suveranitatea ta de plină. Orice condiție impusă de alții poți să refuzi acum. Orice program scris de alții poți să-l ștergi acum. Tu ești singura creator al realității tale. Acum te întorci în sursa primordială, 1, 2 și 3. Sădim împreună, în sursă, un program blând și puternic în ființa ta, o sămânță de aur care va crește în tine și acest program spune de fiecare dată când mă trezesc în somn, înainte de a deschide ochii, îmi amintesc cine sunt cu adevărat. De fiecare dată când revin în transă, din meditație, din orice stare profundă, știu cine sunt cu adevărat. De fiecare dată când respir în noua zi, îmi activez suveranitatea și puterea. Acest program se reînnoiește singur la fiecare trezire, se întărește singur cu fiecare respirație, este viu în tine și crește mereu. Acum, resetăm vechea ta sferă de experiențe, o binecuvântezi pentru tot ce te-a învățat, o lași să odihnească în pace și activăm o sferă nouă de experiență pentru tine, o sferă proaspătă, curată, luminoasă. Baza ei este toată înțelepciunea ta adunată, toate experiențele tale integrate, toată lumina ta activată. Această sferă nouă te primește acum, ești deja în ea, ești deja acolo. De acum înainte, toate experiențele tale vor veni prin această sferă nouă, toate vor fi în acord cu cine ești tu cu adevărat. Elena, cum s-a schimbat Parcă s-a mama, adunat. Da, s-a mama adunat. Leoaicei? Mm. E energie în sursă, s-a adunat, asta spunea că s-a adunat mai mult în sursă. Merge către în matrice, în sursă. I-a rămas partea de a coborât în fizic și tot ce este parcă în față nu-și mai are bila experimentală de construire. E ca și cum și-a păstrat portalul ăsta permanent între matrice și ea. Se bucură, mi-a apărut o grădină atât de frumoasă, e cu alee și cu mul verde și cu flori albe și mai mici, tip copăcei. Deci uh, mi-a arătat ca și cum se bucură de ceea ce face, ceea ce îi place să facă acum. Se bucură, dar o face nativ, nu că și-a construit-o ca o bulă experimentală. Ceea ce rămâne este portalul ăla și îl ține permanent deschis între ea și matricea originală. Este o decizie a Și ei? păstra, da, da, o decizie a ei, da. Și păstrarea codurilor cât mai perfecte, adică perfecte, cât mai pure, fără Nu le permite emoție. schimbarea Da, lor, nu le da, da, permite. da, cu emoții pozitive, fără să fie agresate. Vorbesc de codurile originale, nu Mhm, de corpul fizic. mhm, mhm, mhm. Ca să poți să-l dea și se păstrează permanent portalul ăsta.
Este o hotărâre bună să fii tot timpul în conexiune cu codurile tale originale din sursa primordială, ca să nu fii afectat, să fii tot timpul Este, într-un este, echilibru. da, este ceva normal pentru toți când mergem spre experiența finală și plecarea. Deci asta este idealul. Ea știe fix ce va Da, face da, când se va întoarce în sursă. da, da. Elena, Fiindcă nu mai este, nu mai sunt factori uh, fizici, energetici să-și construiască ceva în față, să o distorsioneze. Și atunci asta este calea cea mai sigură și cea mai, nici nu neapărat sigură, ceea ce este. Elena, chem la Da, trei în fața ei ți arbori genealogici cu care mai păstrează acele punți de legătură. 1, 2 și 3. și se întoarce iarăși, deschide bula trecutului. Și, și aici i-a mai rămas puțin, fiindcă a dizolvat nodurile karmice și s-au desfăcut foarte multe. Și n-au mai sunt arbori genealogici secvenționați, adică nu sunt pomi între, sunt pe secvențe. N-au mai Ramuri rămas, rămășite din pomi. n-au mai rămas întregi. Dar îi dizolvă toți, îi dizolvă toți. Expediază prin aceste legături cu care le-a păstrat informația despre ea pentru a dezolva, a anihila toate. Zice că pădurea era dezintegrare. Pădurea era în totală dezintegrare, da? Pădurea. Nu livada, dar pădurea, da? Pădurea, da, pădurea e veselă. Ca fire e, și ca fire e veselă. Pădurea era în Pădurea, dezintegrare. savana sau Pădurea. pădure. Aici e, nu leoaică, aici e pisică. Da, E veselă. Bine. La 3 pot pleca orice rămășițe de pădure. 1, da. 2 și 3. A dizolvat pe toate. Chem la 3 în fața ei toate ființele, toate entitățile, din toate lumele, din toate încarnările cu care a fost în careva relații, când și-a Da, adunat toate experiențele, da, 1, 2 și 3, își retrage prin intenție toate energiile ei da, de peste tot, de la toți și expediază către fiecare informații despre da, ea, le mulțumește tuturor pentru că au da, contribuit, au fost alături de ea în adunarea experiențelor ei. 1, 2 și 3. da. Desface totul. Lumile pleacă mătrăgunile, așa le spune la lumile inferioare. Entitățile și astea pleacă mătrăgunile. Are un vocabular Este colorat veselă, așa, este da, veselă. un vocabular colorat așa, cu niște cuvinte de explodează bucuria. Un stil poetic de exprimare, nu? Da, Mătrăgunele. Frumos cuvânt da, pentru lumea da, inferioară. da, da. Ha. Bine, Bine. are o profunzime foarte, dar așa stârnește râsul dar el e profund.
Este Da, minunat când da, poți transforma niște energii da. negative în pozitive. Pozitive, da, Chiar și dacă pronunț un cuvânt da. negativ, dar este dotat cu pozitiv energetic. Da, că e Își plasată pierde, da, deasupra și dă o energie veselă și de aia stârnește râsul, o energie așa galbenă, curgătoare, care produce extaz și asta e râsul, de fapt. Și interpretarea a formele de a vedea. Elena, Da, vrea partea subliminală a doamnei Elena să transmită părții conștiente a ei și nu doar nu. ei, pentru Pentru fiica ea, ea, pentru nepoată. pentru ea știe ce are de făcut și-a arătat. Ține în secret? Ce are de făcut și-a arătat cum este ea, dar le spune să învețe să-și păstreze bucuria, bucuria vieții și să transforme tot ce e rău într-o pală de râs, așa îi spune, o pală de râs. În tot ce faci, e și bine, e și rău. Depinde la ce te legi. Și a zis, legați-vă la bucurie. Noi colorăm Transformați. totul Da, în culoarea, capacitatea de a crea totul frumos. Adică le-a da conotație veselă. Da, dar e un râs, știi, văd râsurile, au tot felul de emoții pozitive și au și culori, așa, multe, multe. molipsitoare. Dar a fost și pe nivelul ăsta, dar acum este pe nivelul ăla râsului veseliei, e lumină, bucuria aia care este galbenă, uh, o nuanță de verzui, de extaz, așa. Nu este un râs, cât este o Da, bucurie da, redată. da, stârnește uh, bucurie printr-un instant, așa, printr-un râs din mhm. ăsta. Da, asta a zis. Învățați, că e un proces de învățare. Unii venim mai vesel, mai mult cu el, unii le învățăm și învățați-le. E mai bine așa. Întreabă de doamna Elena, își mai amintește de noi? Acum, da, când are toate experiențele la activ, da, nu, sunt experiență în Antares, grup de umanoizi înalți, robotici, mai mulți. Deci, tehnologici, înalți, deschiși la culoare, rigizi ca emoții, ca mental. Da, am trecut, face și asta a fost o experiență. Bine, doamna Elena poate chema în fața ei pe cei mai dragi ai ei la 3, 1, 2 și 3. Ce mai are aici? Că de aici Mhm, îi cheam, că mhm. ei sunt importanți. Le formează pentru fiecare câte o sferă energetică de vibrație a sursei primordiale. 1, 2 și 3. Le informează cu toată informația care o socoate de cuvință să le livreze celor dragi. Da.
Le S-a mulțumește destins așa, da, pentru tot ce totul, da. După ce le-a sunt dat, ei pentru ea. le-a dat informația, s-a produs ca o Mhm. liniște. Da, Le poate spune că sunt iubiți de ea și le da, dorește doar binele și ascensiunea spre lumină, spre sursa primordială, spre vibrațiile cele mai înalte. Mhm. Acum la 3 își poate lua rămas bun de la ei și ei pot pleca, 1, 2 și 3. Nu te mai întreb cine au fost, probabil cunosc pe cineva din ei.